Da, ziua bună, cum e? Tatăl, vă pot ajuta cu ceva? Vreau și eu să matriculez o mașină, boss. Cu siguranță. Veți avea nevoie de certificatul matinii, de ereditare. Certificatul de matină. Buletin. Niște timbre, aveți timbre? Ce să am? Timbre, timbre. Da, domnule, găsim și timbre. Timbre de 2 lei. Și... Tatăl închiere de 400 de lei. 400 de lei. Trebuie să bani la mine sau pot livra din cont? Te poate de face din cont cât ești eu. Ok. Te aveți aici formularul. Dumneavoastră. Da, da, haideți că-l completez acum. Cu de curând. Aveți un pit aici, să nu la pituri, că este legat oricum cu utfară. Trebuie să fie totul de... Pentru ce mașină este vorba de ce mașină? Ce mașină aveți? Este vorba despre un Mercedes, sunt 300 de. 300 de? Da, da. E bună mașina. Bună, bună. Acum am luat-o, sper să fie. Coco, ai treabă? Da, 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 da. Ai treabă? Cu domnul, ai trebuit să te încheie mașina. Am înțeles, după atunci. Cu de curantă. Vă recucați? Completa formularul, tine de da, acolo, da. Că mă ocupe rupea, da? Ok, ok, mulțumesc. Da, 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 da. Coredi, Coredi, e tu un pire, bătură, mă duc, că mă cheamă Tefu. Ultimul singur. Ai zis ceva pe stație sau... Până că am ieșit puțin de bătură, că m-a chemat dumneavoastră. Și după? Că sunt aici, dar la Tefu. Puneți. Da, te trebuie la magazin. Gata. Când mai avem coli din astea de pimantă. Păi ce te ducă ăla? Care ăla? Colegul. Am treabă la computer. Nu că le are treabă acolo în spate. Aveai treabă la computer? Deci te duci în, te duci la magazin și iei niște foi din astea pentru... Gata. Așa, pentru imprimantă să fie, da? Da, da, da. Așa. A4? Toate. A4. Ia A4, da. Dar le mai ieftine, tot ar mai cumpe. Între, să nu fie nici prea ieftine, dar nici prea scumpe. Dar te-am dat banii, te-am dat banii. Poftim? Banii? Te-am dat bani, că n-am bani. Te-a tumpăr. Tu de ce nu te dumă? Păi eu am treabă că acolo nu mai am, nu mai am hârtie la, la imprimant. Aha. Mai ai hârtie acolo? Da. Miroase bine? Te? Miroase bine? A, nu, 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 tu puțin rătit sau ceva. Am înțeles, ai rasul fundat? Puțin, puțin. Vezi că e un ceva țatărnă din azi acolo. Nu atât, e catca de... 50 de lei ajung? Din Peter. Cât? 50 de lei. 50 de lei? Da, nu de 50 de lei, bun, bun. Ia 50 de lei. Te ia un pachet de hârtii, da? Da, dacă ți ajung, ia două. Dacă ajung, ia două, da, da, da. Ok, acum bă, mă duc, mă duc să cumpăr. Vezi, auzi, auzi? Da, da, da. Vezi dacă au și din ăsta tuși. Pe tot îi mai cump. Pe, doar vezi dacă are. Mă, uite, mă, uite, mă, uite. Alb negru sau doar pentru... negru? Negru acolo. Vezi, nu alb negru, că nu scrie alb, doar negru. Negru sau culor. Negru sau culor, dar vezi dacă are. Da. Tătăiți. Hai, pa. Auzi, auzi? Auzi, Coco? Coco? Da? Nimica. Să-mi spui și mie dacă e Veronica pe acolo. Cine e Veronica? A, de la magazin? Da, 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 era... Veronica, da. Tu, mă-te, mă-te, te-a furtată din mâine. Aolo, de fighe. Am te alunecat, a făcut un moti, măti tăfut. De gheată. Dar de oate mea tot. Mă trimite pe mine rău, cât e, nu trebuie. Dar nici au tu cu Diana.
Ya udah mulu tepuk kau tuh kudean lah. Mama ada TV gebo ini deh. Ada mulu daripada ada kumpar. Tadai tadai di. Oh, dewe dewe kimi. Bună tera, donitoare. Sunt rătită? Nu. Vrei să vă aduc cu ceva? Te vă... Te vei cu ceva? O băutură? Vă aduc cu ceva, vă dau un tei cald, dacă vreți o răcoritoare de aici. Mersi. E bun aici. Dar mă arată timp, vă rog frumos, două tichete de apă. Și cocoș. Și pentru doamna. Da, titi ei. O TV te comande. Pune tipă. Pune pe numele Coco. O TV a donit o dată comande. Să trăiesc, domn. Trăiesc. Donitoară. Permite-mi să... Am două vorbe cu dumneavoastră. Poftim? Hotel comandat dumneavoastră în magazin, plătesc eu. Ce drăguț sunteți. Mulțumesc. O apă, vă rog frumos, o apă plată. Mersi, mersi. Să nu mâna. Să nu mâna și mersi. Alo? Da? Sunt de singur, aveți iubit? Da, am iubit. Înțeleg, înțeleg. Te... E tânăr, e bătân, cum e te? Da, de ce vă interesează? Mă interesează că te foarte de gută. Mi te-a putut cu tonc. Te-ai vrea să avem o... Te formăm, aș vrea să formăm o familie împreună. Ce? Aș vrea să formăm o familie împreună. Dacă vedeți dumneavoastră. Stați o secundă, doar o secundă. Da, Maricicu. Trebuie să vin? Să vin repede la tine? Unde? Unde ești? Naște? Naște copilul? Vin acum. Da, că face... Păi ce scuze, domnul? Vete, vă duc? Când naște copilul. Nu e nevoie. Eu lucrez la poliție, dacă vei vă duc, vă duc, vă fac repede. Nu, mersi, stați liniștit. Te fac fără, dar pe mine futut... Mamă. Futu-o mătită, futată de mâine. Da, că pe mâna pătică de repede mine. Te mă de futu pe mine, futu-o mătii. Ia te vedem unde te dute, te dute la copil, te dute la spital, stau mă, m-au păcălit ca te nu te arăvă cu mine. Eu m-am cam tăturat să fiu de furat de femei, că toate femeile mă defură. Nu trebuie să mai dăm. Da, băi, pate atât că te văd. Nu te dute la spital. A trecut din părotul, futu-moti-moti de tâfă. Păi nu te prind eu. Mă refutu pe mine, nu mai lat, gata. Mă refut de aia pe mine, auzi tu.
picat o dată, te ducă mai în față un pic, nu mă vadă. Iată, vedem unde te dute ea. Dacă nu, e te tură. Codeli, Codeli! Tefu? Da. Mă duc puțin în alt orat, că n-am găsit cârtie la noi. Și... Așa de cam mergi puțin de bătură. Cum ne-ai găsit tu cârtie? N-are numai de hârtie. Mă, azi dimineața am luat gogoși și avea hârtie. Nu mai era, cumpărat-o tot de la spital. Te-a vândut toată. Da, ciudat. Dar mă duc acum, te cumpăr. Nu-i problemă. Păi și unde te duci? Mă duc eu cam eu în loc. E, oricum eu e de pătură, că e ora... E ora tate, de 8-a ta. Te iau hârtie când mă întorc, da? Uite, mă-te, mi-te dă pătură, nu te prindă pe tine. Păi la tâng, acum a făcut un mătii. Ce face asta? Ce faci, nebunoa ta? Unde ești? Unde te faci? Te poate, e te poate, cu tu moti, moti. Era de la radio, vorbeam la radio. Mă turat, mă curat. O atept aici. Dacă am văzut-o că a luat-o pe tot. Din matina ei, a rămat acolo. De putem pune că a avut un accident cu matina. Uite pe pată, uite, uite, uite pe pată. Pot pune că a avut un accident cu matina. Adică a murit în matină. Iată, parcă l-ai tita. Gata, nu mă vadă. De cat ai făcut un moti, moti te fut. Furi, furi, haide, haide. Mașina! Grisa lui George! George! Ce ai făcut? Aruncă mașina, ai dat mașina la mașina. A stat picat acolo și nu... Prăpastea aia, George. Unde? George, acolo în spate. Acolo, în spate, George. Unde? Păi, în față, la pod, acolo, da? Dar te-ai bine? Nu știu, doamne, știi, scrietul George. Iar m-a abordat un tip foarte dubios. A început, da, moșneac. Moșneac de vreo 50 de ani. E foarte libidinos de la, știi? Moneac, fut-o, multe, multe, te fut. Și când mă întorceam, nu mai vedeam. Uite-te, George, pe aici, te rog, uite-te pe acolo, dacă-l găsești. Ai din casă, că mi-e frig, găsa-n cămașă, vină-o... George, stă mașina! Lasă mașina acolo, o luăm după.
Putu moti, mă te-ai băbat, fă? George! Ce facem acum? Cum e că ce facem? Cu mașina, zic! Lasă, ei contează că dacă ești tu bine, chemăm pe cineva cu tractare sau din asta și vedem dacă... Copilul e acasă? Nu e acasă, nu știu unde e. Vezi că de ultimul timp s-a șmecherit așa, umblă cu, cu de toate curele. Și nu umblă curele? Am văzut cu piciorul rupt, se stătea prin acolo, prin spital, George, eu ți-am zis să nu-i tăi ăla scutera și motorul. Ți-am zis, nu-i landă. Și cum și-a rupt piciorul, George? Vezi că poate ne bagă la belele, te bagă la belele ăștia pe... pentru el, George, ai grijă. Lasă-mă că e copil, lasă-l lovească, când vei să-l lovească, la 40 de ani, lasă-l în pace. Vedeau copii? Avem din astea, cum se numește, mai avem borcane, să scoți și tu niște murături, să mâncăm azi niște castravești, niște gogoșari din alea. Nu cred că mai avem. Pe cum nu mai avem, dracu? Aici, bine, aici în dulap nu mai sunt, și nici în cămară. E și unde zici acolo jos, în beci? Vezi în beci, te duci în beci. Intri, cobori acolo și vezi după raft undeva, după, vezi dacă mai sunt acolo. Nu mă, tipă el, tipă ea. Pe raft? Da. Mi se pare că trebuie să, nu știu când au fost puși. L-am pus parcă anul trecut, nu? Anul trecut, da, vezi, trebuie să scrie pe ei, 97 sau vezi, din, depinde de când s-au făcut. Vezi doar data acolo. Pe murați vrei, George? Ce să vreau? Castraveți murați sau pepeni, ce vrei? Castraveți, cine e dracu mănâncă pepeni murați? Nu știu, George, mă duc acum. Nu, mâine, că mâncăm mâine, eventual. Azi mai mâncăm deloc. Atunci mă duc să mă culc. Du-te va acum, da, să te culci la 6, du-te acum. Bine. Coborât aici. George, ești tu? Cineva aici? Alo? George? Știi că nu-mi plac glumele de-astea. George? S-a părut cât mic. Ca buracul te-ai făcut un moti, mă, te-ai dat din gură acolo. Dar cu minte? George! Dar cu minte, dat din gură. George, ta din gură, ta din gură, ta din gură că te tai, te tai, ta din gură, ta din gură că te tai, ta din gură că te tai, ta din gură că te tai, ta acolo după cutia aia, ta acolo după cutia aia, ta acolo după cutia aia că te tai, ta acolo după cutia că te tai, fă-te un moti măti, ia de fă-te un botorog, nu-mi pate de mine? Nu-mi am, domnule, George, nu mai tiga, ta din gură. Vino coate, hai vino coate pe mine. George, ajută! Ta de gură! Nu coboră! Dacă cobor, te omor! Vino coate, tai te dat tot. Tai te dat. Aici te dat. Tai tu nu fute! George, e cât de biciu! Aici de futu moti moti. Da kide. Tataiti. Da kide putin ca
Am puțină treabă. M-auziți? Alo? Vă fut un moti, moti, de cât de betu. Te dite? E de la copilul borsos. George, uite-te la mine. E cineva acolo, am pus racă toți, nu ne-am mai auzit. Ceamă poliția, te rog. Nu chema poliția, domnul! E. M-a auzit? Auzi comod, George. Alo? Dechide-ți intime, putin betiu, vă rog frumos. M-a auzit? Alo? Alo, tătăiți? Cine e jos? Deschideți-mi intime, betu, vă rog frumos, tătăiți, dar că m-am blocat aici. Eu ți-am zis, George. Este făcut în poliția asta. Eu ți-am zis. Tămărăm. Unde-a când eu, ta? Ăla cu nu butoieti. Alo? George, ai sunat la poliție? Dar chide-ți betiu, domnitoară! Stai acolo, criminalule! Dar nu v-a făcut nimic, am venit să verific dacă tu te-ai amenințat de cineva. Că tu nu dai la poliție! Am sunat poliția să vină imediat! Alo, Codedi? Audit, Codedi? 1, 2, 1, 2? Coregoti? Coregoti? Alo? Alo? Nu te mai prefer. Da. Nimic. Deschide-ți-mi, vă rog eu frumos. Am treaba acum, lasă-o un pic. Am o problemă. Nu veniți, dacă vă cheamă poliția, nu veniți, da? Tefu, colegul. Taci un pic acolo, că nu mai văd. Păi, taci un pic acolo. Dus cu capul, vorbește. Sunt aici, am venit să cumpăr hârtie de la femeie de aici. Și m-am blocat în beti, tatiti. Îl vezi, George? Blocat în beci? Sunt blocat în beti aici, dar la o... Nu mă coate, că mă decuc, e o problemă, dar nu veniți, da? Că mă decuc, e bine. Bine. Hai, tu lasă-mă. Dar chine timp, vă rog, e frumos, dați-mi drumul. George, e nebun, ți-am zis. Dodi! Nu tu nebun! Tu nu la poliție, numele meu este... Pete Băran Coco. Tu avea te-mi dat drumul la... La bed. Domnitoară? Vine poliția, vine poliția, că... Vine, colegul, nu veni la apel. Come on. Domnul! Dați în drumul, tăiede în bed, domne! Mă ține techetat aici! Atât de acum, nene. Alo? Alo? Ce zici? Deschide Petiu, că vine poliția. Nu deschide, nu deschide, George, că vine poliția. Stai că vine și deschide-l. Nu deschide poliția, stă-te că am venit. Da. Domnitoară, tu-i domnul Dodi. M-a audit? Dar chide te-ai, domne... Nu știu cum a ajuns la noi în beci aici, e jos, uitați-vă cu uși, de-aia am închis ușa. Eram, să română, eu v-am chemat, eram în acolo, în paletul,
Și așa. Făceam cumpărături. Dar luat așa, și a venit un domn. Colegul, tu ești colegul, colegul? Destul de blând și chestii și ei a zis, mi-a zis să cumpăr orice, că face el cumpărăturile pentru mine. Și eu n-am avut bun simț. Colegul? O sticlă de apă. Înțelegeți? Am zis, domnul, așa, și a început să-mi facă complimente. Și ți-am zis că am bărbat, sunt gravidă și chestii, dar el tot insista cu chestii. Și merge cu mașina. Dar din doamne drumul, dai, de chide podul! De chide! Uite că țip acum! De chide pentru, doamne, te uita, fă-mă, din etichetat aici, doamne! Aici am mici peste mine, cum? Doamne, tu arămă din etichetat, eu nu pot să dau aici ca un topor, catofob! Are un topor, are un topor, vreți să vă deschid? O trimisem, haideți să... Dar fiți atenți că eu vă deschid. E înarmat, vedeți, are topor! Dar chide, doamne, dai... Placă-te ăla de-acolo. E polițiști. Dar chiar atât, domnule, chiar atât, mă țineți acolo bocat? Coco, ce faci aici? Tătăi, colegul. Am venit dar domnul toată că am înțeles care e hârtie de vândare. Era la magazin acolo. Ce? În seară, domnule, este... Cine e ăsta? Tătăi, domnul. E un angajat al... Domnitoare, tu un politic, nu vă înghidurați. Nu fac. Coco. Da, colegul. Partea asta în stânga mea aici. Da. Are topor, aveți grijă. N-am niciun topor, domnule, n-am nimic. Are topor. Ai topor la tine? N-am, colegul, n-am. N-am nimic, uite-te. L-ai lăsat acolo în... N-am lăsat nimica. Amprente, să luăm amprente. Da. Trebuie să... Stai aici, Coco. Domnitoarea mea, duc... Nu, ce aici, ce aici? Nu, să stai aici, să nu stai aici, nu, că nu-i bine, mă, că stai aici. Vine acum. Colegul, domnitoarea mea, pe care hârtie, ți-am venit după ea. Ți mi-a spus, domne, eu am câteva baloane de hârtie multe acolo, dar în beti. Ți mi-a spus, da, că eu vine băi, că sunt la hârtie, știi? Iar domnitoarea m-am ghit acolo și a trebuit să tipe, dar nu dă-te. Eu n-am făcut nimic. Stai un pic, că vine Mihai acum. N-a Mihai? Da. Nu puteți o rătăm așa doar între noi? Șeful, veni și tu puțin până la casă la far, te rog frumos. Avem o situație mai delicată. S-a rezolvat problema, șeful nu mai venit, e negură. Nu mai chema, doamne, puteți. Vino șeful încoace că e Coco aici. Tătăi, teful nu mai veni că s-a rezolvat problema ta, bă, de gură, nu mai chema pe teful. Vezi că n-a luat târtie, șeful. Am... că ia, dar nu e. Mă, dar de gură, mă. Și avem și treaba acum. Păi, colegul. Stau, că Cristi de la calculatoare... Are rezolvat cu... Da, bă, de gură, mă, dar de gură, vorbesc eu. Colegul, n-am apucat, șeful, mă, curate. N-am apucat de au hârtie, dar are rezolvat cum am întors acum la tetie, da, cu colegul. Atât mede, mă, atât mede în IT. Haide, plecăm. Stai mai aici, mă. Te-am recepționat. Ia-i stația lui Coco până ajung. Pentru de ce mă stați atât colegul, că vorbesc cu dumneavoastră, IT. Stai, Coco, să... Stai un pic. Stai și tu cu spate, că... Uite-mi tu, mă, tatea mie! Stai, mă, coace. Vezi, stai cu minte, că nu mai suntem prieteni, da? Când a fost noi prieteni? Stai cu minte. Ce? Așa, dă-mi coace. Uite. Așa. Ia să o bag aici. Domnul polițist! Domnitoară, pe cavă dă frumos în cată, e dormit, că e târziu, ți-e te foarte frig. Vreau să-l arestați criminalul ăsta. Aveți răzare, puțin. Pă tine tu omor, doamne, că n-am omorât pe nimeni. Mă, ține tușele. Am lăsat. Aici, Coco, nu te... Nu fac nimic ca la colegul, nu m-am banet. Eu o tau matină. Haide, domnul polițist, să mergem în beci să vă arăt. Că... Dacă mi-o umbli pe acolo... Nu umblu la nimic, colegul. Am dat răbelea să mă urmă. Domnul. Da.
Da. Are ceva probleme psihice, domnul ăsta? Nu pot să spun. Haide, șeful, vină cu aia. Aoleu. Ce s-a întâmplat? Stai departe de mine. Tătai, colegul. Deci, ce am înțeles eu... Tătai-te, fu, tătai-te. L-ați trimis pe Coco să ia hârtie și cumva a ajuns într-un beci. Aici, în spate, la casă asta. Cum a ajuns în beci? El a zis că a fost sequestrat, că a vrut să cumpere hârtie. A vrut să cumpere... Domnul Șara zice că a urmărit-o până acasă. Are de fapt poveste puțin, domnul șef. M-a trimis să cumpăr hârtie. M-am oprit eu... Mă, la tata, vorbesc eu puțin dumneavoastră, vă rog. M-am oprit la magazin să cumpăr o putică cu apă, că nu mai putea de tete. Apoi, domnitoara mi-a zis că are ea hârtie, că întrebam acolo pe domnitoara de la și a spus că nu mai are hârtie. Și domnul Ceară mi-a spus că are ea hârtie, ieftină, bună, foarte bună de imprimat pentru poliție. Și am venit aici, m-a condus, domnitoara, mi-a spus că are hârtie în beci, dar mă duc eu ca toată acolo, că e foarte grea, că are multă hârtie. La tinde de dei. Și-a spus, doamne, la tinde de dei, de te balon de aia hârtie, e bun. Și am coborât tot, mi-a spus că nu mai are hârtie, dar pe deată mine, dar ceva, nu știu, că n-am făcut nimic. Ia domnitoara, a chemat poliția. Și atât? Cam atât. Dar ușoară spuneți povestea dumneavoastră ca să știu. Deci, domnul polițist, eram la magazin și a venit domnul ăsta. La prima vedere am zis că e un om așa mai bătrân cu ceva probleme psihice. Și era trecut să nu te apropie de mine. Nu m-a apropiat din netită. Aici acum. Și i-a zis să cumpăr orice vreau de magazin, că cumpăr, că bagă el bani, cumpăr el pentru mine. N-am zis tata. Am avut bun simț, am luat o sticlă de apă. Donitoare, eu n-am putut atâta ceva. Și am ieșit și i-am zis mersi să rămână și am să plec. Donitoare, eu n-am putut atâta ceva. Și te rog frumos să mă lași să vorbesc. Vânzătoarea de la magazin de acolo. Poftim? Vânzătoarea de la magazin, nu, cu domnișoara vorbim. Vânzătoarea de la magazin, ce ai zis? N-a zis nimic. Mi-a dat sticla de apă și a plătit domnul. Eu n-am plătit nimic, domnule. Încă am banii 4 de citată de nemaie pentru că mi-a cumpărat o apă. Din banii dumneavoastră. Teful. Și în beci la dânsa ce căutai? Păi, tocmai v-am explicat că mi-a spus dumneavoastră, mi-a spus dânta, că are mai mult baloți de aia decât ei, mai multe tocuri decât ei. Eu am coborât că tu adut, ca te bag în matină, te pec, te vin să vă aduc cătie dumneavoastră la tetie. Păi, domnișoară, de ce spune că ai amenințat-o cu toporul? Eu n-am amenințat pe nimeni, cu adică tefu. N-am amenințat pe nimeni niciodată în viața mea. Păi și colegul de ce a venit atunci? Pentru că, pentru că domnitoara l-a chemat pe colegul meu. Eu am primit un apel, m-a sunat... colegul pe a doua tură de la dispecerat că a sunat o domnișoară, numai țipete, numai urlete la afară aici și am venit. Doamna, eram... să ziceți, vă rog frumos, buletinul, dacă era dumneavoastră sau în casă, vă rog. Și l-am auzit pe Coco cum urlă din beci. Da, totul de randumpat. Și toporul unde este? Tefu. Zice că n-are topor. Ce topor? Că l-a lăsat pe acolo, pe-n beci. Nu tu te toporete. Am înțeles. De unde te-am topor? A venit de la muncă. Hai să aducă domnișoara. Și colegul, eu v-am put... Teful, mă scutați. Eu v-am put dumneavoastră că mă duc în celălalt urat, că te iau cătie. De v-am zis put unde tunt. Da, că ești la magazin, nu la doamna aici la... Păi, dar mi-a spus domnitoara care cătie, eu ce te fac? Dacă am gătit cătie mai ieftin, am zis să iau de la duna ei. Hai să vin înapoi cu buletinul. Te-ai sechestrat în beci? Pentru că te-a periat, dar nu te-a periat. Poate de-a întunerit, că eu nu sunt atât de frumos. Și te-o fi periat în mine, tateva. Am înțeles. Și dacă mă duc acum acolo? Ata? Înăuntru. Ata? Și găsesc topor. Ce topor? De care cea domnișoara. Poate au tine topor, că tu la curte taie lemne ca să facă cald în cată, eu n-am treabă. Dacă suntem pe vremea lui Pazman Techiul, să fui, nu vezi că au șemineu? Eu văd că au corn.
Eu de unde te tuteau ei în cată? Dar mă gândeam că fiind la tată, da, uite, ele nu-i că te fac așa rău. Oricum, e la curte, te băteai pe un topor undeva, nu? Dar eu n-am teabă. Mă, ce face domnul și asta aici? Stai, ce cocu. Hai, tata, nu, pe că ei nu-i până. Ai tot dat pe un tigară? N-am țigări. N-ai tigără? O avea te fumătină tigări? Să nu mai umbli la alea confiscate, te rog eu, că ne supărăm. Nu. Mă, nu te văd dacă are te fotigare aici. Băi, alo. Da? Nu te urca mașina la șeful, că... Nu, doar ia o tigară de la el atâta. Lasă, nu mai lua tigară, hai stai aici. Ai tu tigări, Matina? N-am. Dar nu e nevoie să verifici. Stai acolo. Eu văd că ai tigară. Du-te, mă, minti! Băi! Du-te, mă, micule, cu când ai tigări. Ia mâna de acolo. Nu vei te dat meu tigară. Ia mâna de acolo, că... N-am pus mâna nicăieri, sunt aici. Coco, ai traumatizat-o pe doamna, să știi. Cu te-am traumatizat-o, nu, că n-am făcut nimic. Ai stat din casă acum. Ce te fac eu ei? Intru peste ea? Tefu! Mă, curat! Eu nu plec nicăieri, sunt aici, tu vede că n-am nimic dat cont. Aveți o dată-mi o tigară, aveți matină o tigară sau ceva la dumneavoastră? N-aveți? Colegul, urcă-și tu pe o cocă mașină și să mergem să facem niște investigații. Sigur. Nu caci. Nu la volan. Coco. Alo? Coco. Băi. Coco! Dar moară, mamă. Dar du-te cu locul meu de muncă. Că a gătit toporul. Mai mult categori au gătit toporul. Nima tina ta n-are. Că au tucut de ană, că alunecă rău de tot. Nu mă ține fânele. Pentru nu m-a fi văzut. Unde te mă duc acum, te mă schimb în orati? M-a văzut futu motii, mă, de tâmpă, că mă duc eu după femei. M-a pierdut? Cred că m-am pierdut. Putu moti în gură, Coco, că te duci tu pe agătul femei. Te detai, te bagi cu toporul. Am urat la pitoare. Putu moti, măti de fut. Mingată pitoare de aici, te-a. Putu moti, măti. O te murai de fig. Te-a dut locul meu de muncă, te-a dut tot, te-am avut, te-a dut. Tot te-am avut, te-a dut. Nu știu dacă pot dormi în teara ta aici. Dar acolo, dar e cam multă lume pe aici, cred eu. Dar o dată în cabane părătite. Dar pot căpat eu cumva. Nu m-am nimic matina, că puteam dormi matina. Putu, moti, băti, cocu, cât de pot, e cocu, dar cât de pot, cât de pot, cât de pot, cât de pot, tot eu.
E de chită, tata? Nu e de chită. Podomi aici. Nu tu cum a potu cană, nate, te dau aici. Arai. Și mă pun totul mai tine. În teara ta. Pe te nu mă prindă nimeni. Te nu mă caute pe aici.